Salutare, prieteni! Este deja a treia zi a aventurii noastre în Delta Dunării și vă spun sincer, a fost un pescuit plin de peripeții. Inițial am campat pe canalul Ungusta, dar locul s-a dovedit a fi un adversar încăpățânat. Apa nu este deloc limpede, iar resturile vegetale care curg neîncetat pe canal ne încurcă ferele într-una. Probabil și de asta monștrii la care visam de acasă încă se lasă așteptați. Sunt departe de monturile noastre. Dar nu ne dăm bătuți și sigur nu murim de foame. Am reușit să adunăm ceva caraz mic, așa că peștele prăjit la ceaun cu mămăliguță fierbinte și mușdei de usturoi a picat la fix. Zilele petrecute în Delta sunt oricum speciale și uiți de toate grijile și problemele cu care ai venit de acasă. Așa că, lipsa de apetit a crapului nu ne-a descurajat. Iar în episodul de astăzi încercăm să prospectăm și să pescuim pe zone noi. Stați aproape, pentru că urmează o experiență de neuitat în Delta Dunării. Fetelor, bere la ora asta? Dar ce să bea, dragă, la ora asta? Ia-ți o cântăreață ca lumea. Cântă fals, Gogule, fuge lumea din grădină, Da, Gogule. ca potrivnichile. Știi, pentru mine mâncarea, băutura, ești socotești. Ișoara, bacu să rămână, dansați? Bine. Stai frumos. Auzi? Eu prind, nu prind, nu mă interesează. Vreau să prinzi tu. Patraulea, trandafire, dormiți? Când ai să capeți un minimum de experiență, ai să înțelegi că există o eleganță adevărată, autentică a pescarului bătrân. Își fierbe țăranul mămăliga la microunde și tu ai rămas ca industria românească de acum 100 de ani. Experiența avea profesionist sau amator, totul depinde numai și numai de scule. Doctorul Barbion, vestita lui carte Cum se poate prinde peștele mic cu unelte mari, face următoarele precizări. Uite, a mers simplu, anormal de simplu. Să facem cruce și să spunem o rugăciune. Da. Gogule, ăsta e prea beat, o să le încurce. Tocmai. Dacă miliția întreabă pe urmă ce e cu scrisoarea, dăm vina pe el. Când se îmbată, face sesizări. Hoție, excrocherie. Mănâncă tu că și tu ai băut. Ia la bău ca o tepit. Bă, fraților, eu dacă la București aș fi mâncat seara ce am mâncat aici, ceapă, usturoi, ciorbă, pește, eram de mult. Și după, să fiu sincer, și Delta asta se repetă. Cel mai plăcut lucru sunt Ascultă-mă pe mine! Că vezi, Doamne, sensibilitate, suflet de vioară, poftiți maestre, ce mai faceți maestre? Păi ia să vină el să...
Ia ascultă tu. Da. Jur să nu mai fie un delta decât singur. Jur să nu mai fie un delta decât singur. Jur să nu mai fie un delta decât singur. Ocupatul varășe, dă-o dracului de treabă, dumneata, ești pus aici să ne încurci pe noi, domnule. Ce te-aș bate? Dom'le, ce ne facem? Că împotriva voinții noastre dăm mereu de dracu. E mare. Enormă. Mulțumim pentru comentariile frumoase, pentru noi contează foarte mult și ne motivează să continuăm. Ne străduim să surprindem, cu fiecare cadru, strălucirea și imensitatea deltei și să punem un pic din sufletul nostru în fiecare din expedițiile de pescuit. Nu uitați să vă abonați totuși și să lăsați un comentariu. Pe voi nu vă costă nimic, iar pe noi ne ajută să ne motivează. Ăla e iată. Da. Ia-l mă, tată. Apa de pe canalul Îngusta nu este deloc limpede, iar resturile care curg neîncetat pe canal ne încurcă firele. Probabil, de asta monștrii la care visam de acasă încă se lasă așteptați, stând departe de monturile noastre. Dar nu ne dăm bătuți și sigur nu murim de foame. Am reușit să adunăm ceva caras mic, așa că peștele prăjit la ceaun cu mămăligă fierbinte și mușdei de usturoi a picat la fix. După amiaza asta, însă schimbăm foaia. Lăsăm canalul Îngusta și plecăm spre o adevărată legendă a deltei, Dunărea Veche. Este un loc lăudat de toți pescarii de crab consacrați și avem speranțe mari. Se spune că Dunărea Veche ascunde secrete pe care doar localnicii le știu. Există aici o practică veche transmisă din tată în fiu. Lipovenii caută sălcile groase, bătrâne, răpuse de viiturile puternice din primăvară. Le leagă de bărci, le trag pe apă și le scufundă în gropane adânci, în locuri știute doar de ei. Pe timpul verii, lemnul acela moale începe să se descompună sub apă. Devine un magnet perfect pentru scoici, mel și alte vietăți, practic un bufet suedez pentru crapii capitali. Dar adevăratul spectacol are loc toamna târziu sau în toiul iernii, când temperatura scade drastic și peștele devine apatic și greu în mișcări, ascunzându-se în crengile acelei sălci. Localnicii trec la acțiune, vin în liniște cu 4-5 bărci, înconjoară locul și ridică un zid de plase. Apoi încep să lovească trunchiul scufundat cu niște lanțuri grele de fier. Zgomotul asuzitor din adâncuri panichează peștele care țâșnește direct în plase. Tone întregi de crab și somn capturate astfel stau mărturie bogăției incredibile care încă se ascunde aici pe Dunărea Veche. Au ce la... Uite, s-a plecat. S-a speriat de asta mare și rău. Uite-o. Să dă-i în germană asta. Bă, cam... Nu e bă, dar ce ai văzut cum a plecase? Bă, tare! Bine, da. Era așa aproape aruncat. E acolo, mă. Da. Uite mă, așa o ridici. Ai văzut? Pe Dunărea Veche sunteți condiționați să aruncați cel puțin la 60-70 de metri de mal. Atenție mare la bărcile care trec în viteză, care vă pot tăia firele. Eu am pățit-o deja.
Nu vreau să... Așa mai vreau. Vezi? Și când prindem, noi dăm drumul. S-ar bagă la cică, îl suspend. Eu am băgat în apă cu tot. Cred că... Vezi să nu se desfacă fundul. Fundul e fix? Ai verificat fundul să... Că el are o... Nu zic, fundul are o sârmă acolo, teoretic. Nu a prins balea și de-aia a scăpat. La fondul e. Ai prins? Normal. E mare? Da. Nu te mă, ce frumos să... A scăpat fermecatul? Ce a scăpat fix lângă barcă? Ia acolo prea mic, mă! Ia gura ruptă, nu știu ce. La mână nu sunt să ne alea. Dacă e probă mai greu ca el e clar. Nu, nu e. Și vine ca bou. Seama că era agățat și tot o fâțea, tot o fâțea. Te prins, Vlade? Păi că da. Cred că trebuie un mincioc. Nu râdea, mă. Dă-te mai în spate, mă. Mai vezi mai bine. Nu, că nu dau. Dă-te mai în spate, că are dă-te Marian. O dată se simte greu, o dată se simte ușor. Și pude și acum îl scoate acum. Să te duci pe seturul ăsta. Nu l-a luat. Acum ridică. Sunt frumoși, mă, aici trebuia să vină lui Marian. Nu? Măcar nu e ciocăneala aia, e vreodată te zăpăcește. Țânțarii din delta, mai ales noaptea pe Dunărea Veche, sunt practic o cu totul altă specie, cu un radar imbatabil. Orice pescar știe că acolo nu mai este vorba doar de pescuit, ci este o adevărată luptă pentru supraviețuire. Pe la mijlocul nopții, malul Dunării Vechi se transformase într-un veritabil campionat de autoflagelare. 4 bărbați, în toată firea, care își trăgeau singuri palme în întuneric până la epuizare absolută, într-o coregrafie disperată pe ritm de băzâit. Cu fiecare secundă în care ne pălmuiam singuri, nivelul de nervi creștea, iar ura noastră colectivă pentru escadroanele de țânțare ajunseseră atât de intensă, încât uitasem complet de lansete și am fi fost dispuși să dăm foc la stufăriș doar ca să vedem cum bat în retragere. Salvarea noastră a venit de fapt din cel mai absurd moment posibil. În timp ce stăteam pe malul Dunării, care se transformase într-un ring de box unde ne făceam singuri knockout, m-am uitat la Justin. Omul stătea cu ochelarii de soare la ochi, în miez de noapte, și își împărțea palme din ce în ce mai tare, parcă luptându-se cu demoni invizibili. În secunda aia, efectiv, m-a bufnit râsul. A fost momentul nostru suprem de luciditate în tot acest haos băzăzitor. Am realizat că am pierdut războiul. Țânțarii ne invadaseră, așa că sub ploaia de palme pe care ne-o dăteam singuri și râzând cu lacrimi de propria noastră disperare, am ridicat steagul alb, am abandonat lansetele și ne-am bătut în retragere spre singurul sanctuar rămas, cortul. Retragerea spre tabără a durat cam 10 minute pe ceas, dar în realitate, pe Dunărea Veche, distanța nu se măsoară în timp sau în kilometri, ci în palme. Mai exact, vreo 100 de palme de om încasate din propria inițiativă. Barca fiind deja avariată cu direcția distrusă, ne refuza singura noastră șansă de salvare, viteza. Așa că ne-am târât încet, cu 5 km la oră, prin beznă. Imaginați-vă această scenă. Vizibilitate aproape zero, cu un ochi mijant spre întuneric, să nu lovim vreo cioată, cu o mână țineam de motor, iar cu cealaltă ne croiam drum prin norul de țânțari care ne escortau triumfători spre casă. A fost cel mai lung drum de 10 minute din viața noastră. Dreapta! Stânga!
dezorientez foarte. Dreapta. Păi că n-am mai lăsat ăsta acolo la setă pe afară. Copacul ăla acolo. Ăla, da. Are aruncat, are de aici la mine aruncat. În apă? Da. La mine și la el acolo. Pe dreapta. Uite, un pire aici, dă-i spate, că un pire aici. Dă-i spate, că un pire aici. Dă-i. Acum e dreapta. Nu v-aș de acolo? Ba da, dar era un fir aici, are la ce te-ai aruncat. Pe dreapta. Ai, e firul ăla acolo, în palmă. Da, mă, da. Nu l-am văzut ăla. Da. Ai prins ceva aici? Ce stau? Somn. Adu-mă minciug. Adu-mă un minciug. Am prins un somotei ceva. Uite. Somă. Bă! Aduceți-l un minciog cu mă. Yes. Hai mă că ridică așa. Să-i țeapă. Nu mă, e somn. E somotei, nu așa mă. Unde? Așa. O, ce greu iese. A, micuț, mă. Hai, vinul la tata. Bravo! Așa. Bravo, mă, Artur. Bravo. Frumos. Are un chil? Așa. Un chil maxim. Am mai crescut? Nu poți să dai drumul, Artur, că e mic. Ia uite, sărăcuț. Ajuns în sfârșit la cort, credeam că peripețiile s-au terminat și că mă pot odihni. Un zadar. Somnul refuza să apară. Stăteam pe spate, holbându-mă în întuneric la lună, încercând cu disperare să pun la cale strategia pentru a doua zi. Pe ce canal să ne mai mutăm, ce momeală minune să mai inventăm ca să spargem ghinion. Dar concentrarea era absolut imposibilă, în zadar. Unul dintre colegii mei de cort decisese să inițieze un dialog nocturn de la distanță cu haitele de șacal din împrejurim. Omul băga niște reprize de sfărâituri cu un eco de tang rusesc turat la maxim. Practic vibra cort. Cu fiecare decibel emis, părea că le transmite șacalilor un avertisment clar pe limba lor. Atenție băieți, retrăgeți-vă! S-a instalat în delta un prădător suprem mult mai feroce și mai zgomotos decât voi. Ce-ai mă că e ciorbă de cartofi? Cartofi cu un pic de proteine. A doua zi, Răzvan ne-a făcut o promisiune, o ciorbă de afumătură, acrită bine cu borș. Și s-a ținut de cuvânt. Cum e pentru voi, dar când stai la masă cu prietenii, în liniștea și atmosfera aia unică din delta, în care aprinde cu totul alt gust. Parcă papilele gustative se întorc în timp, fix în anii copilăriei. Și le descoperă fiecare aromă în parte. Ciorba asta făcută de Răzvan este minunat. A fost pur și simplu sublină. Să trăiască Răzvanul, mamă! Din ce dracu e asta, mă? De curcuș la câine.
Și ciorba? Ciorba e ce trebuie, n-ai mâncat Râma în e portaia. secretul la ciorba asta, râma. Nu vezi cum a terminat afară acolo din cui? Bă, adus scaunul, bă, Da, Vlad. la aduc. Adul, nu că l-aduc. Mam. Ce trebuie? Tu cum e pe ceruguri, mă? Da, de rău, mai eu las. Dacă mă duc la Masterchef, îi fac în sânge. De ce unde? Nu din asta, bă, mâncați. Nu mă duc, că uite, n-am concediu, voi la. Arde rău. Mă pun să pregătesc masa și tot de alte de astea. Eu n-am pregătit. Ia ține mâna un pic așa, Vlad. Ține mâna un pic așa, să văd. Hai ține-și așa un pic mâna. Ne vezi pe una pe asta e sfânt. Bunicul meu zicea așa. Zice, domnule, zice, nu trebuie să mănânci ca să trăiești. Trebuie să trăiești ca să mănânci. Speranță că am prins la boabă de porumb uscat un caraz mai frumos. Aseară, ăla am pus siguranță acolo, o boabă. E vremea ideală, nu știu ce lor. Bă, nu, într-adevăr, că nu... Asta mă cred că nu seamănă cu alta. Ești o lingură, încălzește și mâncăm tot. Caldă. Nu ce așa, mă, că nu-i somn ăsta. Catalana. Copră unde? Aici. Păi dă-i drumul. E dat drumul, dar l-a pus de... Hai mă, dai. Uite așa se scoate, mă, vezi, carasa? Păi și eu n-am scos până acum, ce-am făcut? Se scoate ușor, fără să o băstăcă. Nu băzduci nimeni, mă, băiatul. Fapt, sunt șeful tău de cameră și nu de azi, de ieri. Că mulți adevărați faceți pâine la urmă speri. Visai să fii mafia 2, galaxă de coi, marele talent, poet al străzii. Te-ai ratat cu noi, nu-ți facem mici, voi lăutare. Ți se pare ție că dorm tot e încă nebătut ca așa. Micea! Vecelea! Caras, dar era al meu. De ce n-ai să le iei? Stai să-l lași, că eu știam că e prins.
Apele înșirătoare ale brațului Sulina ascund multe secrete, dar puține sunt la fel de captivante, precum povestea singurului pirat recunoscut oficial în Europa, Georgios Contoduris. Pe la sfârșitul secolului al XIX-lea, Sulina nu era doar un simplu oraș de pescari, ci un port cosmopolit, un Eldorado al Estului, unde se vorbeau zeci de limbi și unde navele din toată lumea veneau să descarce mărfuri prețioase. Contoguris nu ataca navele în larg cu tunuri și săbii ca pirații din filme. El se folosea chiar de geografia periculoasă a deltei și de ceața densă care se lăsa noaptea peste ape. Legenda spune că în nopțile întunecate, piratul lega un felinar de coarnele unei vaci și o mâna de-a lungul coastei pe bancurile de nisip. Capitanii navelor care încercau să intre pe brațul Sulina vedeau lumina legănată și credeau că este farul unei alte corăbii ancorate în siguranță. Îndreptându-se spre acea lumină, corăbile ieșuau inevitabil pe nisipul ascuns sub apa mică. În acel moment, Contoguris și oamenii lui atacau rapid, prădând nava de toate mărfurile de valoare, înainte ca autoritățile să intervină. Secretul lui a fost păstrat mult timp, iar Contoguris a strâns o avere fabuloasă pe care, conform localnicilor, a îngropat-o undeva pe plajele sălbatice ale Sulinei. Comoara sa nu a fost găsită niciodată. Arată bine. Da. Să vezi cum arată pe papilele gustative. Mă, una și miroase oaie de aia, mă. Hotărăște-te. Care idee, mă? Dacă ăsta le-a scos pe ale lui și nu le avea pe ale voastre și tu îi reproșezi cum le-a scos pe ale voastre, el de unde să le scoate dacă nu le avea? Bă, dar nu e problemă că omul ăla n-a cerut pe ale lor, doar pe ale mele. Mai turbat, mă! Ia-l de aici, că dau cu el de pământ! De mișcă-te mai cu tale în... Bă, ce te miști greu așa, bă, da? Acum de ăsta muncești de tot. De aia de la electric, unul muncești de 7 zăuni. Dorene, dă-i cu ascuțitul. Dom'le, e ultima dată că mai lucrăm așa. Ultima dată, go! Gata, lă! Asta e cu scule, pește. Lasă-l că n-a murit. A picat de la niciun metru. Bă, dar ce să punem pe jos aici? Ia pe aici, să punem jos pește. Da, mă, pune-le. Unul mă dă în gura, mă, să-ți fac. Până în Mamonte la Mărioara. Ia și pe ăla cântăciosul ăla. Barca merge în glisaj și noi facem popas. Hai! Canțo barca asta să mără. Ado geantă, cea. De noi nu-mi plăti diseară. Gata? Iese. Nu puse, mă? Ana nu tăiată? Păi te-i tăiată, dar e din coca, bă. Micea! Aici trebuie să pescuim. Aici e crapul la mare. Aici paciera vine și ne cam pe poporală. Ăsta e de tranzit și e apă mică. Aici a rămas cu motorul stricat, pe canalul ăsta.
capăt acolo. Am făcut lacurile alea. Acolo? Altul, da. Ne-am dus la Marea Neagră, am spălat motorul, ce dracu mi-a venit nou și ne-am scăpat motorul în apă, că era de la se prindea pe barcă, dar avea de 20 de cai, era greu. Am pus la loc, am pornit, am plecat, la un moment dat și un mortus. Dar mai putut să plecat. Da, am dat 6 milioane să ne remorcheze unul, l-am așteptat, am venit la Murichiul. Mai da acum? Nu? Nu. Atenție la babor, trec cartul stânga! Ca unul dreptat doi, când ai ușura pe la noi, mai tare, ce te rog? Aer condiționat! Ce te rog? Să bag cu căpățăla în croșile la un pic. Delta te poate dezamăgi uneori, dar nu rămâne niciodată datoare. Așadar, chiar dacă partida de pescuit nu a fost una reușită, plecăm din Delta cu sufletul plin de bucurie. Nu te poți supăra pe ea. A fost o onoare să fim invitați în acest loc minunat, plin de viață și frumusețe. Fiecare dintre noi simțim încă bucuria clipelor petrecute aici și probabil gândurile noastre zboară spre următoarea aventură.
Bă, Vlade, fă-le mă să se treacă pe dreapta, să nu mai stea în fața noastră. Ce dracu, stai degeaba acolo? Zile că am zis eu dacă. Capitanul magnifico. Barbaroșie! Dreapta, dreapta. O investit ăștia în gardul ăsta, frate, ca să-ți dea ceva. Schimbă lemnul ăla cu ceva. Mergi tot după Dunăre? Nu găsim mai în fața acolo? Bagă-te în gaura în dreapta. Aici? Unde am zis? Hai, Mariane. Bagă-te aici. Mai mult. Mai mult. Dreapta. Mai încoa, mai în dreapta. Stânga. Mariana, aici e. Hai, virează. Virează așa. Adicinați chema, mă, dacă îl știți de asta. Trebuie să o agăți tu, Vlade. Lasă-o înapoi, dai spate. Hai, agați-o. Dai spate. Ce-ai făcut? Ce? Hop!
Păi ne tragi tu acum, mă, pe drept. Păi trag eu, da. E așezată bine? Nu, ești rău de cur. Da. Da. Vrei să treacă botul peste aia, mă? Că n-ar cum să treacă. Nu. E cu siguranța aia de... Pune-i siguranța. L-am pus. Ia uite așa de curiozitate, e drept cât de cât? Păi nu pot că stă în apă, cum trebuie să mă... E dă-te jos de acolo în apă, ce ai? Plecăm din Delta cu sufletul strâns, o nostalgie care ne va urmări până la următoarea noastră aventură. Avem încă întipărite pe retină locurile minunate în care am pescuit. Din păcate, fiecare poveste are finalul ei, iar noi, în a noastră, am pus un pic din sufletul nostru și v-am dăruit și vouă. Până la o nouă aventură, nu uitați să vă abonați și să ne lăsați un comentariu ce ați vrea să vedeți în următoarea noastră expediție. Tuturor celor care ne-ați urmărit experiența noastră, vă mulțumim și sper că nu v-am dezamăgit. Până data viitoare, vă urăm fire întinse și voie bună. La revedere!